Ha? Ia mă, n-am. Să n-ajungi în camera cârmei. Exemplu, partea aia e șmecheră față de tot vaporul, cea mai șmecheră partea aia. Nu bag pe YouTube, fac bani cu el. Da? Nu bag pe YouTube și fac bani cu el. De care telefon este acolo? G5. Doar ăsta. Știu ce telefon. Ia, fiți atenți,